Salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod de Tai și Panda. V-am zis într-un episod că o să filmăm Tai și Panda și astăzi o să filmăm acest joc. Am făcut eu un match și acum hai să continuăm cu celelalte. Confirm. Abia acum încep să învăț să joc. Ok. Abia acum învăț să joc. Next. Ok. Dă-te, marș încolo. Marș. Bă, ce bun e Panda asta. Îi rupe pe toți. Ce? Sunt pe serverul Elventing. Bă, da, greu mai sunt ăștia de bătăți. Taci, mă. Ok. Bă, ce mă enervează, bă, ăsta. Uite, marș. Bă, are și multă viață prostă. Ce l-am rupt. Du-te, mă, că mă enervează, bă, ăsta. Marș. Gata, e mort. Aba, nu. Gata, l-am mort acum. Ok. Ok. Victory. Level 3. Confirm. Ok. Acum facem un battle. Îmi place jocul. Dacă vreți să vi-l instalați și voi puteți să vi-l instalați de pe Magazine Play. Ok. Tot mari. Vă bat de vă rup. Dacă vreți să continui seria, dacă facem la acest episod 5 like-uri, o să mai filmăm în continuare. Du-te, marș.
nu mai ai cum să, nimeni nu joacă să n-are cum să mă bată. Nu să-mi ia damage, nu pot. O, te mari. Ok. Oh, bă, dar cine e ăsta? Skip. Trebuie să ne apărăm. Dă-te! Du-te, mă, cum mă enervează. Dă-te, mă, cu laserul tău. Hai, mai am puțin cu tăi. A, da, am rupt aici. Hai, câteva hituri. Și mort. Mort, am murit. Skip. 3 stele. Level 4. Ok. Hai testa. Bănuți. Bine. Asta. Wow. O nouă lume. Nu pot să vin pe aici. Cine-i mă? Asta are să-l bat în prostie. Oh. Poate de repede. Ok. Beta. Hai să mai facem un beta, să facem level 5. O nouă lume. Stai că asta mai fost. Dă-te, spawn-up. Dă-te, spawn-up. Mă enervează. O, ce le dau la ăștia pom de irup. Mi-am făcut mai schelete. Ok. Îmi bate cu un boss. Du-te, spawn-up. Pe tine te fac în prostie. Du-te, mă, acasă. Ești. Deci asta chiar e prea prost ca să mă joci. Cei dau lui sunt niște pomi. Dă-te în spawn-up. Asta chiar... Îmi mai dau 2 hituri și ăsta e mort. Direct. Gata, l-am omorât.
E victorii. Level 5. Ok. Se vede că facem level foarte repede și bine. Și cam asta a fost cu acest episod. Am fost Gabi și ne vedem la data viitoare.